Ei, copii, a venit moșul! Cu multe cadouri! Hai, Matei, nu am răbdare. O capcană pentru șoareci. Știu. Am avut foarte multe planuri interesante, dar le-am anulat pe toate. Și trebuie să ne grăbim. Ne-am îmbrăcat și ne-am dus. Stați puțin! Eu am mai găsit încă un pachet. Este ultima noastră zi. Hai să o îmbrăcăm, că e rece. Și trebuie să ne grăbim. Ne-am îmbrăcat și ne-am dus. Plecăm, dar promitem că ne reîntoarcem tot aici și poate că nu doar iarna. Și cei care vor să se distreze îi așteaptă și cabana, dar și domul din Poarta Retezat. Încă nu am reușit să descoperim toată cabana. Spre exemplu, am avut și humidificator, doar că nu l-am folosit pentru că nu știam de el. Abia acum am aflat ce funcționalități are acel aparat. Dar nu-i nimic, pentru că ne reîntoarcem și îl vom folosi și pe el la maxim. Am lăsat totul exact așa cum am găsit atunci când am venit, ca să se bucure și ceilalți de curățenie. Este o zicală slavonă. Atunci când mergi undeva, simte-te ca acasă, dar nu uita că ești în ospeție. Uite, să lăsăm așa cum ne place nouă, să ne fie lăsat nouă, oaspeții noștri. Deja totul este încuiat și cu sufletul rănit plecăm de aici. Vrem să ne reîntoarcem deja. Iată și cabana despre care vă spuneam. Aici e domul, iar aici este cabana. Ne-am dorit foarte mult să ajungem la mănăstire de aici, de lângă Răușor, atunci de Crăciun, doar că din cauza copiii erau foarte răciți, aveau febră și noi era și frică să coborâm în vale, că era înzepezit. Din păcate, am renunțat la ideea să ajungem aici. Dar acum am venit. Biserica este foarte frumoasă în interior, doar că vă lăsăm pe voi să o vedeți când veți veni aici. Acolo în deal se văd ruinele unei cetăți. Am oprit la o stație Peco să luăm niște covrigei să mâncăm. Mulțumesc! Eu golesc unga cu cornuri. Melise este rău de mașină și a vomitat. Melisa, ești mai bine? Așa și așa, încă mă mai doare burta. Hai că tati am luat jumătate de oraș după medicamente și mai căutăm și acum. Ce e închisă. Stai că mai este una aici care lucrează non-stop. 24 din 24, poate acolo găsim. Așa e, dacă sunt sărbători și noi ne-am îmbolnăvit, n-avem ce face. Vom umbla și vom căuta până nu găsim medicamentul necesar. Tratamentul Ionuț e și mai complex, pentru că va trebui să combatem două focare, atât cel de alergie, cât și gripa sau răceala. Și aici e închis. Revelionul e revelion. Iarăși este închisă farmacia. Vom merge peste tot. Vom verifica toate farmaciile. Oriunde este posibil ca să găsim medicamentul pe care îl căutăm. Ambele farmacii sunt închise, chiar și cea care lucra și noaptea. Pentru că alergia lui Ionuț avansează foarte rapid și foarte puternic. Nici aici farmacia nu e deschisă. Straniu. Găsim ceva oare astăzi deschis? Iată, mami, văd că vine fără de medicamente și cu mâna goală, ca și ghiță. Și iarăși zero. Încuiat. Mergem mai departe. Mergem peste tot. Hai că aici e deschisă ca întotdeauna. Sperăm acum să fie medicamentele de care noi avem nevoie. Orașul este practic pustiu, e foarte puțină lume. Din când în când câte mașină, câte ambulanță. Hai că l-am găsit. Dar știi ce mi-am dat seama? Medicament din ăsta avem acasă. că avem acasă. Trebuie să verific la mine. 36 și 3. 38 și... Câte aveam întâi? 38 și ceva. S-a definiat termometru.
36 și 2. Împotriva arată prea puțin. Iar Matei are aproape 39. Dar eu cât am? Hai. 37.4 nu e bine nici așa. Iar Ionuț tot e roșu. Hai să vedem și la tine, Ionuț. 3,74 la Ionuț. A9 fericit. Și după cum este indicat în tratament, de la mic la mare, toți la aerosol. Nu prea-mi place, dar trebuie să fac ca să-mi treacă. Deși este interesant. Tuc-tuc, tuc-tuc. Eu sunt curajos. Uite, abia acum, când au rămas încă câteva ore, vreo 3 ore și este Revelionul, noi cu mami mergem să cumpărăm produse alimentare pentru acest Revelion. Am avut foarte multe planuri interesante, dar le-am anulat pe toate. Important că băieții sunt bine și acasă. Și mulțumim doctorilor de la urgențe care au făcut tot posibilul și imposibilul ca Matei să simtă bine, Mircea și Ionuț. Ce e aici? Acum s-a întâmplat. A venit ambulanța. Ce e aici? Motociclist, mame. Wow! Am zărit, motociclistul era după parapet, tati. Și era imobilizat. Atenție la drum, nu vă grăbiți, nu știi unde te grăbești. Dar noi, mami, anul ăsta vom sărbători cu masa, cu ceea ce avem, pentru că toate magazinele deja sunt închise. Ce? Dar nu este așa de important să fie masa plină cu bucate. Mai important este să fii împreună cu toată familia. Iar astăzi, acest mesaj, noi cu toții l-am simțit pe propria noastră piele. Ia uitați-vă. Wow, ștarga și tot. 2 ambulanțe, tati. Da, târziu ne-am trezit. Toate magazinele deja sunt închise, toți angajații își pregătesc masa de sărbătoare, așteaptă oaspeții, iar familia mea mică caută fructe și legume prin oraș. Nu cumva să intrăm în noul an cu mașina murdară. Am zis, mami, și eu. Dacă flămânzi, măcar curați. Cu jambon. Cu colinda? Primim! Taci! Uite după YouTube. Da, haide! Ascultăm! Mulțumim, băieți! Mulțumim! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Frumos, Colin! Foarte frumos. Și mai ales și în loc potrivit. Tramvaie sunt goale. De unde și pe unde câte un om? Câte un pic, toată lumea la culcușul și la cuibușorul să pleacă. Hai că ne-a reușit să găsim un magazin deschis și am făcut și cumpărături. Mai multe. Ne ajunge, destul. Mai multe suficient. Și ne rămâne. Câte cadouri! Tu l-ai văzut pe moșu? Nu l-ai prins? Nu l-ai văzut? Unde a plecat? Acolo? Pe ușă? Atunci hai să vedem ce a adus el pentru noi. Deia, astea cred că sunt pentru tine. Ține, așa. Ei, copii, a venit moșul! Cu multe cadouri! Hai, treziți-vă, veniți încoace! După cum spunea și Melissa anterior, cel mai mare cadou de Revelion este faptul că toată familia e împreună. Dar, sub brăduțul nostru, am găsit și câteva cadouri foarte interesante. Hai să ne
alegem fiecare câte un cadou și ce-i pică, aceeași va lăsa lui. Eu deja am pus ochii pe ceva. Stai, să înceapă cei mai mici. Mihaela, ești prima. Hai ia-o dacă vrei aceea. Ești șmecheră, ți-ai ales culoarea roz. Hai, mica, mai repede! Hai, deschide acolo. Hai că noi nu avem răbdare. Mai tare decât tine. Ce acolo? Gata, știu. Curent! Curent! Rudol! Wow! Ia uite ce bentiță! Și o carte și agrafe. Wow! Ce este aici în carte? Puzzle! Wow, despre oițe! Despre fermă! Mami, uite că Mami, asta e pentru tine hârtie! Da, mulțumesc! Ionuț, tu ești următorul! Wow, Ionuț e mai rapid decât Mihaela. Hai! Dar pe pachet scrie Ionuț. Parcă a știut pe care trebuie să o aleagă. Dar stai că L-a e sunt nimerit. însemnate, Melisa. aici scrie. Da. Wow! Încă nu văd nimic. Bune, dar hârtie nu vezi. Și e foarte frumoasă. Cu cadouri și brăduți. Yay! Cu brăduți! Ce e asta? Wow! Uite ce frumos! Pantaloni verzi! Și aici? Stai! Asta este o pijama! Ionuț, uite! Cu dinozaur! Și dinozaurul sărbătorește Revelionul pentru că are globuri și coarne de cerb. Eu aleg ăsta meu. Clar că acolo scrie Matei. Șmecherașii. Încet, Matei, cu cadoul tău. Hai, Matei, nu am răbdare. Wow! Cărți! Fix! O gogoașă ren! De Crăciun! Niște carioci și niște cărți! Adoră să coloreze! Cu care ce nu este carte? Este un tablou pe care Matei trebuie să-l picteze! Uite ce Vai, frumos! Matei, ce-ți place ție să faci? Mie îmi place. Oh! Aici, Matei, tu ai un creion care nu colorează, el roade. Ba, colorează! Acum eu urmez să caut cadoul meu. Aici nu scrie Mircea, nici aici, nici aici. Mircea! Oare ce este aici? Un sac! Sacul lui Moș Eu Crăciun. zic să întrebăm abonații ce cred că este aici. Eu deja am observat forma acestuia și propun să-l stricăm. Uite, îl luăm așa și îl trântim în pământ. Gata, știu! Poate este din ăla pentru box. Ei, hai! Vezi că ți-ai dat seama! Wow! Originală! Dar de unde ți-ai dat seama că e originală? Privește aici. Oho! O minge n-am. Este o minge pentru Mircea. O minge nu cum trebuie. Și pentru Mihaela e un cerb. Uciulețul. Ursuleț, mami, nu cerb. Și al meu? Melisa! Era mai interesant dacă noi căutam așa, fără să știm ce și unde a fost. Și voi alege tactica lui Matei. Sărut! Wow! Cercei! Cu cireșe! Da, acum iarna vor fi și cireșe. Și notițe! Și un pix, un ren!
om de zăpadă Ren. O carte care se numește Coraline. Melissa, ia să spună nouă abonații dacă au citit această carte și despre cine este. Și care e denumirea corectă? Coraline? Caroline? Sau cum? Eu zic că e foarte interesantă. Mami, ai uitat, cartea nu se apreciază după copertă. Și încă o carte, Ghidul fetelor. Dar după denumire. Hai că nu am răbdare să văd ce am eu și care este cutia mea. Roze mea, probabil. Asta mare, dar nu văd. Meli mi scrie pe ea mai târziu. Și aici Sveta. Mihaela, hai ajută-mă. Eu pot. Poți și tu? Hai, Da. Cine e primul deschide cutia lui mami? Oh! Ce e acolo? Cine? Nu cred! Este un set de care am vrut! Wow! Pentru corp! Da, moșul este foarte generos anul ăsta. Mulțumim! Foarte generos, mami. La toți cutiile sunt cutii, iar la mine, după ce criteriu au luat? Și scrie Dumitru de 2 ori, să nu se încurce cineva cumva. Wow! Eu deja știu ce este aici. O capcană pentru șoareci. Dar asta nici de cum nu este anul șoarecelui. E anul dragonului. Da. Anul meu. Dar ce e aici? Ce acolo? Rămâne doar pentru mine. Și eu vreau să văd. Deci, o hârtie. Toate, noi vrem să aflăm. Uite, toți abonații scriu acum în comentarii ce cadou are toate Meli. Da? Scriem toți în comentarii. Cadoul ăsta mare e pentru toată familia. Oh, hai deschidem. Ce? Stea! Ba nu, e pentru bradul nostru să punem acolo sus. Luminează și fără să-i pui luminici înăuntru. Ba nu! Este o stea pe care o pui oriunde vrei. Pe noptieră, pe masă și va sta la mine în cameră. Bateriile pentru stea. Da, să stea la tot în casă. Stați că Cine steaua o aceasta asamblează? nu e simplă. Parcă e de hârtie. Ia uitați-vă. Asta e steaua? Și asta e suportul. Oh, și luminițe are! Cine o asamblează? Tati, desigur. Tati, eu aștept să o asamblezi și apoi o să pun la mine pe noptieră. Oho! Matei, ce rapid! Ce mai este asta? Aha! Simplu! Haideți să o punem pe suport. Steaua șușășa. Steaua strălucește. Și nu vestește. Am ce steaua. Mami! Stați puțin! Eu am mai găsit încă un pachet. Oare pentru cine este? Unde scrie? Dar e cam prea mare pentru cineva. Poate pentru toți. Am vrea să fie. Eu zic să le luăm pe mărime. Ia-mi-o! Asta nu Mihail. Nu, asta e lui... Nu, asta e lui Ionuț. Asta e albastră. Dar aceasta... Asta e a mea! Știu! Asta, dacă desfaci funga, se face mare pisică pentru mine. Nu, Mihaela, aceasta este a lui Ionuț, iar a ta este... aceasta. Sunt squishmallows! De când mi-am dorit. Plec la mine în cameră și le pun pe pat. 3, 2, 1, stai! Dar vezi că ăsta se desface și să nu dai și pătura. Așa. Și... rapid! Wow! Uite pisică imensă! E ca și noi, mami, înainte de Revelion și după Revelion. Melissa!
încep să mănânc. Ia zileu. Vreau din cărniță. Eu voi începe să mănânc piștii. Să dai ce aici? Salată din pește și cașcaval. Și aici creveți și pește și creveți, doar fructe de mare. Vreau ceva carne, Melissa. Tati, uite jumări și ciolan de porc. Carne cât vrei. Eu vreau salată bio. Eu legume și brânză. Tot. Imediat, Mihaela, avem 2 torturi. Tiramisu și tort de casă. Ce drept că ambele sunt de casă. Wow! Wow, ce frumos! ...2024! Bine ai venit!